Vom deschide cuvântul la Numerii, capitolul 16. Doamne Iisuse, când citim acum cuvântul Tău, te rugăm să ne-l binecuvântezi, să-l faci viu la inimile noastre, să ne vorbești Tu fiecăruia în parte. Îți mulțumim. Amin. Numerii, capitolul 16, Core, Datan și Abiram, citim primele 3 versete. Core, fiul lui Itzehar, fiul lui Kehat, fiul lui Levi, s-a răsculat împreună cu Datan și Abiram, fiii lui Eliab și On, fiul lui Pelet, toți 3 fiii lui Ruben. S-au răsculat împotriva lui Moise, împreună cu 250 de oameni din copiii lui Israel, din fruntașii adunării, din cei ce erau chemați la sfat și care erau oameni cu nume. Ei s-au adunat împotriva lui Moise și Aaron și le-au zis: destul, căci toată adunarea, toți sunt sfinți în Domnul. Și Domnul este în mijlocul lor. Pentru ce vă ridicați voi mai presus de adunarea Domnului? Până aici citim. Aseară am auzit despre conștiință, despre cuget. Cum cugetul fiului, primului fiu, întreba de tată dacă lucrează în via tatălui, a răspuns obraznic, a răspuns ca un păgân, dar conștiința n-a fost moartă. Cugetul n-a fost adormit și s-a căit și s-a întors. Și azi dimineață am vorbit despre faptul când conștiința, această santinelă credincioasă în viața unui om adoarme. Atunci intră iadul în acea viață și o distruge. Aici nu-ți vine să crezi că sunt aceiași oameni care au ieșit împreună cu Israel din Egipt. Au trăit cu toții. De la un capăt la celălalt a murit primul născut. N-a fost casă în care nu s-a jelit. Dar nici o casă a lui Israel nu s-a întâmplat asta. Toți au trăit această minune. Au ieșit din Israel. Au ajuns la Marea Roșie. Au trăit o minune. Cum puține minuni au trăit popoare din toate popoarele pe acest pământ. Să se despice Marea Roșie în două, pereți de apă în stânga și în dreapta, bate vântul și în câteva minute, un sfert de oră, poate jumătate de oră, s-a uscat, au trecut cu picioarele uscate pe fundul mării, în stânga și în dreapta, pereți giganți de apă. Și când a pășit ultimul din Israel pe malul celălalt, veneau cu carele lor de război după ei. Au trăit minunea că toți egiptenii au murit. Și, dragii mei, au mers mai departe, a trecut un timp, dar asta e problema, asta e blestemul în care Satan reușește să o infiltreze
în om. Așa atunci, așa astăzi. Omul uită, omul se schimbă. Și în acest loc au trecut mulți. Și este posibil să mai treacă mulți, care au avut o viziune clară, ochii deschiși. Oameni prețioși, folositori, cu o chemare sfântă. A trecut timpul și au uitat. S-au schimbat. Aici, după atâtea minuni, nu oricine, fac doar o paranteză, că nu asta e tema principală, Core este verișorul primar al lui Moise. Și atunci, împreună cu 250 de oameni, scrie în românește, din cei ce erau chemați la sfat. Cuvântul sfat este cuvântul întâlnire. Cortul pe care Dumnezeu l-a pus pe Moise să-l facă se numește cortul întâlnirii. Deci, dacă luăm cuvântul de aici, cortul sfatului. Cortul sfatului erau responsabilii adunării lui Israel. Erau conducătorii, erau, cum să numim, erau consilierii, erau în Consiliul de Conducere. Ei au fost regulați, chemați în cortul întâlnirii, unde Moise vorbea cu Dumnezeu. De câte ori au asistat ei când Dumnezeu a vorbit prin Moise? Dar a trecut timpul și au uitat. Și chiar ei, dragii mei, scrie foarte bine în românește, s-au răsculat. O răscoală nu sunt oameni nemulțumiți care în nemulțumirea lor pleacă și lasă locul celor care se gândesc ei că-s greșiți. Nu! O răscoală înseamnă responsabilii înlăturați, lucrarea merge mai departe, dar noi conducem. Asta e o răscoală. Dar acum ajungem la tema noastră. Știți care e motivul? Că s-au răsculat, că au avut altă conducere. Problema lor a fost sfințenia. Destul exagerați, prea de tot. Toți suntem sfinți, egal cum trăim. Voi nu sunteți mai buni. Toată adunarea e sfântă. Dragii mei, sfințenia a fost motivul răscoalei. Aici s-a dat dintotdeauna bătălia, aici se dă bătălia în punctul acesta până în ziua de astăzi. Sfințenia. Dintotdeauna, asta a fost problema Satanei. Dorința lui este să redefinească sfințenia lui Dumnezeu și sfințenia bisericii. Trebuie redefinită. Foarte pe scurt, o știți, că am predicat despre asta, dar dintotdeauna Satan a încercat să redefinească sfințenia. La început de tot, al treilea după Adam, Enoș și-a dat seama, nu merge. Felul cum trăiește Adam cu Cain și urmașii lor, nu se poate, nu este sfânt. Și Enoș a zis, ne despărțim de urmașii lui Cain.
Noi avem o cale sfântă. Nu ne căsătorim cum se căsătoresc ei. Nu umblă tinerii noștri cum umblă tinerii lor. Ne despărțim. O tradiție spune că Enoș a desfăcut o căsătorie care era deja în preajma căsătoriei. Nu erau încă căsătoriți. Nu ne căsătorim cu cainiții. Al 6-lea după Adam, Iared, a desfințat, a redefinit sfințenia. Toți suntem sfinți. Nu-i diferență. Ne căsătorim și cu cainiți. Toți suntem urmașii lui Adam. Și a urmat potopul. Da? Eber a fost după potop, nepotul lui Sem. Dar Eber, v-am spus în predică, a zis, bunicule Sem, tu să fii părintele copiilor mei. Așa cum tu cunoști calea sfântă a lui Dumnezeu, așa vreau eu cu copiii mei să umblăm. Și Eber a avut un fiu, Peleg. Și Eber a zis, Peleg, fiule, hai încoace, eu ți-am dat un nume, Peleg, înseamnă despărțire. Noi ne despărțim de cei care trăiesc lumești. Noi vrem să trăim sfinți. De acolo se trage linia roșie a sfinților prin Avram, Isaac, Iacov, David, Pavel, până astăzi. Aceasta este linia roșie a Bisericii Sfinte a lui Dumnezeu. Dar este o problemă ca atunci, ca și astăzi. Core, Datan, Abiram și 250 dintre responsabili s-au unit împotriva acestei căi prea înguste. Destul, cu alte cuvinte, voi exagerați. Azi vreau să dau doar câteva puncte, mai am puțin timp, despre sfințenie. Și vreau să ți-l spun ție, și ție, și ție, nu vouă, ție. Te rog să lași totul și să asculți puțin. Diferența între fetele și femeile pocăite cu adevărat față de fetele și femeile pocăite de formă este o mare diferență. Cele pocăite, dar cu lumea în inimă, le place să fie priviți de băieți și de bărbați. Și fetele și femeile căsătorite, pocăite, dar cu lumea în inimă, le place să fie privite de bărbați și de băieți. Ele simt când sunt filate, căsătorite și se mai filează. Ele simt aceste priviri și le place să fie privite. Se încălzesc mai ales când băieți tineri îi privesc. Le place. Ele caută chiar să se îmbrace, să se comporte, să umble, să râdă, să vorbească, să facă gălăgie, doar ca să fie văzute și remarcate de bărbați și băieți. Pentru că din asta trăiesc. E o satisfacere, eu repet, e o satisfacere pentru ele să se știe privite. Fetele și femeile pocăite cu adevărat simt și ele privirile de bărbați și băieți, dar le este o scârbă, le este o rușine. Și dacă ei văd chiar că un băiat sau un bărbat care se numesc creștini din aceeași biserică, se privesc unde nu trebuie.
nu mai au cuvinte să o exprime. Fug cât de repede să scape de astfel de priviri. Astfel de fete, astfel de femei căsătorite, cu adevărat pocăite, sunt curate, sunt sfinte, se îmbracă curate și cu temere, așa scrie în 1 Petru, capitolul 3. Ia ascultați ce frumos scrie aici. Despre nevestele pocăite cu adevărat. Spune că și bărbaților vor fi binecuvântați când vor vedea felul acestor femei cum trăiesc, curate și în temere. Podoaba lor nu e exterioară, nu împletitura părului, nu freze explozive, nu purtarea de scule de aur sau îmbrăcăminte a hainelor care atrag priviri a băieților și a fetelor, ci omul ascuns al inimii, într-o curăție nepieritoare. Așa s-au împodobit odinioară sfintele femei și voi sunteți fiicele lor, fiicele lui Sara. E o mare diferență între tineretul pocăit, dar cu lumea în inimă, față de tineretul acelor pocăiți cu adevărat. E o mare diferență. Ascultă doar ce vorbesc fetele care se numesc pocăite, dar au lumea în inimă. Tema lor preferată, băieții. Băieții. Ascultă pe băieții acestor pocăiți cu lumea în inimă. O singură temă care e interesantă, restul plictisește. Fetele. Dar dacă te uiți la fete cu adevărat pocăite, cu frica de Domnul în inimă, dar nici nu le vine în gând tema băieți. Sau viceversa. Să stea băieții, cei care umblă cu Domnul, dacă dă un prost de ei, prost și nebun numesc eu băieți care vorbesc aiuria de femei și de fete. Băieții ăștia, dacă sunt băieți curați și sfinți, îl vor opri și vor spune: tu ori termin, ori ieși din camera noastră. La fel și fetele. Dragii mei, aici se dă bătălia, sfințenia. Acolo a început la Core cu Datan și Abiram, în același loc se dă lupta și bătălia astăzi. Trebuie redefinită sfințenia. În acest punct atacă Satan și în vremurile de astăzi Biserica lui Hristos. Și interesant cum sunt cei care fac treaba Satanei. Nu se schimbă. Așa cum a fost Core, așa au rămas până astăzi. Eu aș fi zis: Domnule, dacă ți-e prea îngustă calea, dacă ți-e prea sfântă sfințenia, dar, Domnule, lasă-i pe ăștia înguști, lasă-i, du-te și fă o biserică, lasă-i în pace, lasă-i în liniște pe calea lor, du-te și vezi-ți de calea ta. Nu! Răscoală! Trebuie Moise împroșcat cu pietre împreună cu Aron. Preluăm noi conducerea. Ăsta a fost Satan atunci, ăsta e și astăzi.
Uitați-vă la cei care liberalizează sfințenia și calea bisericii. Ia uitați-vă la ei. Cum îi deranjează faptul că de acolo de unde au plecat ăștia nu se lasă. Da, mai spun un punct și am încheiat. E o mare diferență între tineretul pocăiților cu lumea în inimă și tineretul pocăit cu adevărat. Căsătoriile sunt altfel. Unii se întâlnesc fata cu băiatul și băiatul cu fata, singuri în parc, singuri la suc, așa începe. Păi trebuie să ne cunoaștem, trebuie să-mi dau seama, știe ea să vorbească sau e proastă? Trebuie să o cunosc, trebuie să-l cunosc și pe el mai îndeaproape. Ne întâlnim la el acasă, în camera lui, sau acasă la ea, în camera ei, singuri. La părinți îi spunem ce nu aveți încredere în noi. Noi suntem pocăiți, noi cunoaștem granița. Da, cunoaștem granița. Care graniță cunoaștem? România, Ungaria. Ungaria, Austria. Dar, dragii mei, tineretul acelora care iubesc sfințenia cu adevărat, nu se căsătoresc așa. Doare. Lor le este o durere că unii nu cunosc calea aceasta frumoasă și sfântă. Da, a avut loc o conferință creștină în Statele Unite într-un hotel mare, peste 200 de pastori și predicatori ai Evangheliei. Tema lor a fost sființenia. Trebuia să aibă loc o săptămână întreagă, erau vorbitori invitați. Și la jumătatea conferinței s-au certat atât de tare de s-au despărțit și a fost întreruptă conferința. Dar tema a fost sfințenia. Dragii mei, Satan e preocupat să înlăture sfințenia. Aici se dă bătălia. Dar Domnul să-mi dea harul și să ne dea harul. Aici sunt, a zis Martin Luther în fața împăratului german. Aici sunt. Faceți cu mine ce vreți. Eu nu pot altfel. Hier stehe ich. Ich kann nicht anders. Chiar dacă aș vrea, chiar dacă m-aș strădui, chiar dacă de placul maiestății tale, împărate, nu pot! Iosif n-a putut! Aici se dă bătălie. Mi s-a spus că dacă dau pe amvon, că sprinții acolo bubuie rău. Unde sunt tehnicienii? Nu puteți să demontați de aici. Din când în când mă uit, nu mă uit cu ochii, mă uit și accentuez ce spun. Și atunci e ca o... ce Erdbeben? E ca un cutremur. De se sperie cei care au adormit. Aici se dă bătălia, dragii mei, și astăzi. Sfințenia. Și se scoală Core, verișorul lui Moise, și vrea să îl împroaște cu pietre, pentru că e destul, exagerat cu sfințenia voastră. Dragii mei, Domnul să-mi dea harul mie și ție. Orice ar mai veni în acest punct,
rămânem una. Și dacă nu mai ești una, du-te, dragul meu și draga mea, dar nu te împovăra cu aceste păcate, că nu poți să-ți găsești liniștea oriunde mergi, atâta vreme cât această trezire mai funcționează. Dar Dumnezeul nostru este de 3 ori sfânt. Și femeile noastre, fetele noastre, copiii noștri, tineretul nostru, căsătoriții noștri, bătrânii noștri, vrem să rămânem la sfințenia care am văzut-o cu ochii noștri în această trezire. Restul să meargă, să creadă, să propovăduiască așa cum vor ei. Doamne, îți mulțumim pentru ce ne-ai descoperit. Dar vedem cât de actuală este problema lui Core, lui Datan și lui Abiram, și au reușit chiar să câștige de partea lor aproape toată conducerea celor 12 seminții. De n-ai fi intervenit Tu, Doamne Iisuse, s-ar fi dus, s-ar fi lumit în scurt timp toată lucrarea Ta în urmașii lui Avram. Doamne, astăzi stăm și noi și ne uităm confruntați cu același război, cu aceeași luptă, dar îți mulțumim. Tu ai intervenit și atunci, pe vremea lui Moise, și Tu vei interveni până la ultima zi a acestei creații, pentru mireasa Fiului Tău, pentru Biserica lui Iisus Hristos, care vrem prin harul și ajutorul Tău, Doamne, să o ținem curată și sfântă și să ținem steagul curăției alb, mai alb ca zăpada, atât de sus, de o poate vedea oricine caută calea cea sfântă și orice ne-ar costa. Îți mulțumim pentru cuvântul Tău. Amin.